Salut! Numele meu este Seb și bine m-am regăsit la un nou episod. Astăzi, iarăși, cum ne-am obișnuit, vom reacționa la Cătălin Talent, că o să fie o serie că vom reacționa doar și doar la Cătălin Talent, pentru că omul e amuzant. Deci e amuzant, îți vine să cazi jos lemn de râs. Acolo. Dați un mare like, subscribe, abonați-vă, clonați pilicelul să primiți mereu notificări când postez și haideți să începem să dăm start la videoclip. Deci, Cătălin Talent dansează pe melodia stați pe melodia Crolina Jamba. Crolina Jamba. Cătălin Talent dansează pe melodia Carolina Jamba. What the fuck? Ok, hai să vedem. Cum dansează omul ăsta? Curios. Hai să vedem. Am găsit de curând chestia asta. Oh, zici că bagă la banda? La lambada. Zici primul bas acum că bagă lambada. Și... da. Bagă lambada acolo. Bine, asta nu-i dans de lambada. Nu-i dans de lambada, dar, na, mere cum dansează Cătălin Talent al nostru. Ia uzi, bă, Jackie Chan. Bruce Lee ăsta. Mă, e nebun. O rămas în boxer. O rămas omul meu în boxer. Da, geaba. Omul ăsta e nebun. Doamne, iartă-mă, ce e bun omul ăsta. The heck. Sper că melodia nu-i copyright de pe fundal. Da, nu cred că e copyright. The fuck, mă? Cum joacă ăsta? Bagă, Cătăline! Simtă-te bine! Acolo Cătălin Talent al nostru e pe felie, pe nebunie, felie, fremezie. E al nostru Cătălin Talent. Ia uite-mă ce mișcări pe el. De unde le-ai învățat, mă? De la Michael Jackson? Mișcările astea? Doamne, iartă-mă, omul ăsta clar e sărit o dog un pic. Dar îmi place să mă uit la el și pe live-uri pentru că e amuzant. Na, ai căzut. Bagă, Cătăline! Bagă, mare tată. Hopa! Ia uzi. What the fuck? S-a lovit de dulap. Bine, și ăsta e pe Mobizen, că așa am găsit videoclipul doar. Așa gen l-am găsit. Ia-o și mișcări, bă, frate, ia uite-te. Bagă! Da, acolo din șolduri. Simtă-te bine, Cătăline, în elementul tău. Haide. Bă, dar vezi că știe să danseze omul meu. Vezi că știe ceva mișcări de dans. La un breakdance nu te rotești nimic în cap. Nu faci niște scheme de breakdance, nimica, nu te rotești în cap. Doar atâta știi, omul meu.
The fuck? Ma, deci... E comic, foarte tare Cătălin Talent. Ia uită-te! Ce fa? Nu te cred, fratelo! Și-a rupt tricou, gata. Gata. Archie s-a dus. Archie s-a dus totul pe răpa. S-a activat al nostru Cătălin Talent. Bă, fraților, aici nu-i de glumă, nu-i de joacă. Deci al nostru Cătălin Talent s-a activat. Și-a rupt tricou, și-a dat jos pantalonii în boxeri. Știți ce? S-a activat omul meu. Acum e de eventul lui. Ce-a vrut să facă? The fuck? S-a încins, mă, un pic atmosfera, că și-a rupt și tricou. Sau de iartă, mă. Își dă singur palme peste fund. Își dă palme singur peste fund. What the fuck? Ok. Dum, dum, dum. What the fuck? Ia auzi, mă? S-a activat al nostru Cătălin. Ia auzi, bă! Gata, nu mai poate. Nu mai poate. Asta e de data trecută. Bă, sper că v-a plăcut video, sper că ați râs cu mine. Ian Sebi, v-am pat. Și pa,